Tiberiu Nițiu a precizat la 23 septembrie că parchetul Instanței Supreme evaluează situația în cazul lui Robert Turcescu după ce acesta a dezvăluit că a fost ofițer acoperit. El a mai spus că va comunica dacă va fi luată o decizie privind o eventuală anchetă pentru infracțiune. Noi suntem obligați ca magistrați să declarăm dacă am fost ofițer de securitate sau nu. Despre situația lui Robert Turcescu am aflat tot din presă. Situația este pe rolul secției de urmărire penală. Parchetul s-ar putea autosesiza. Evaluăm situația. Eu personal nu am competențe de a mă pronunța, dar nu am apreciat să fi o încălcare a codului deontologic, a spus Tiberiu Nițu. Robert Turcescu a anunțat pe 21 septembrie pe blogul său că a fost locotenent colonel sub acoperire, publicând și o serie de documente în acest sens. Da, am fost locotenent colonel sub acoperire. Public mai jos câteva dintre statele de plată cu sumele de bani pe care le-am primit. Am ales să nu-l trădesc pe bunul Dumnezeu și să fac această mărturisire publică. Refuz să fiu Iuda în fața lui Hristos, chiar dacă astăzi celor care vor citi și vor vedea acest text, poate că nu le va fi foarte clar ce se întâmplă. Rugați-vă pentru mine și cu mine să fim iertați și izbăviți. Sunt pregătit să îndur oprobiul public, îl merit, dar sper să avem parte de legi și de judecată dreaptă. Cu Dumnezeu înainte și va fi bine. Vă cer iertare tuturor. A postat jurnalistul pe blog.